Salutare, dragilor! În timp ce suntem puțin ocupați pe meleaguri mioritice cu alegerile noastre prezidențiale, parlamentare și chestiuni de genul acesta, în Statele Unite, în Congresul American, a avut loc o audiere cel puțin bizară, mi se pare mie, sau dacă nu bizară, cel puțin ciudată. 3 personalități din cadrul armatei Statelor Unite în fața Congresului au recunoscut că în momentul de față există entități extraterestre care și-au locația în oceanele lumii. Exact așa. Așa am făcut și eu. Poftim? Da, dragilor. Dacă voi vă puteți imagina chestia asta. Și nu este fake news. Este cât se poate de reală povestea. Vă las acum 2 clipuri pe care să le urmăriți cu audierile din Congres. Aveți și traducerea, că dacă dați acolo la subtitrare, vă dă și traducerea în limba română. Iar al doilea clip este a unui tip care o să vă indice un site AAIP, ceva de genul acesta. Să puneți pauză când dictează site-ul. Este al doilea site în căutări pe Google și o să vă apară un PDF. Dacă deschideți acel PDF, o să vedeți niște lucruri care te apucă capul. O să urc PDF-ul ăsta pe pagina de Facebook, pe Bobby D TikTok. Deci cine mă urmărește pe TikTok și vrea să vadă documentul, poate să intre pe pagina de Facebook. La acest clip voi pune în comentarii acest document în care efectiv îți dă peste cap tot ce înseamnă valori. Și de ce vă zic chestia asta? Pentru că lucrurile astea sunt periculoase din mai multe puncte de vedere. Primul și unul dintre cele mai importante puncte de vedere este că religia o să fie cea mai lovită de aceste dezvăluiri. Pentru că în momentul acela se va produce o ruptură între cei care credeau într-o entitate supraomenească și de faptul că stai așa că de fapt noi nu suntem singuri și întrebarea este dacă noi suntem extraterestri sau cei care trăiesc pe fundul oceanului sunt extraterestri. Și tratez subiectul cât se poate de serios, nu fac caterincă, nu fac mișto, nu fac absolut nimic. Pe mine mi-a dat peste cap povestea asta și mi-a dat foarte mult de gândit. Și încep să cred cu totul alte chestiuni despre mersul lucrurilor în lume. Așa că, dragilor, uitați-vă la aceste 2 clipuri. Dacă vreți să faceți mișto, sunteți bineveniți, puteți face mișto. Dacă vreți să comentați serios, puteți să comentați serios. Dar eu vă zic că lucrurile se vor schimba. Și pe mine mă înfioară și mai tare și mă îngrozește declarația lui Elon Musk, care ne-a spus că în viitorul apropiat vom avea miliarde de roboți în jurul nostru. Dar și mai tare mă îngrozește faptul că Gemini, inteligența artificială de la Google, a declarat că noi, omenirea, trebuie să dispărem. Și la finalul clipului o să vă pun și exact ce a spus Gemini despre umanitate. Dragilor, eu tind să cred că generația mea a fost una dintre cele mai frumoase și interesante generații ever. Să ne ajute Dumnezeu și să ne păzească. How would you characterize UAPs? An enigma, sir, and a frustration. We're talking about technologies that can outperform anything we have in our inventory. And if this was an adversarial technology, this would be an intelligence failure eclipsing that of 9/11 by an order of magnitude. Are there classified Department of Defense materials related to UAPs that you believe could be safely disclosed to the public without compromising national security? Yes, sir, I do. I would never, ever try to endorse providing some sort of information that could compromise what we call a blue force technology or capability.
But I do believe there's a lot of information regarding this topic, and I've been very vocal about it, that should be shared not only with the public, but most importantly, with members of Congress. Are you familiar with my friend David Grush? Absolutely, sir. I had the privilege and honor of working with him myself several years ago at U.S. Space Force. Last year, as you know, he testified that the U.S. has run a multi-decade UAP crash retrieval and reverse engineering program. Would you agree with that? Yes, sir. Are there UAP programs operating without proper congressional oversight? 100%. What are they? Unfortunately, sir, I would have to have that conversation in a closed session. I know you said that, and a lot of people are frustrated with those kind of answers, but we're asking those kind of questions so you all know what the heck we're up against. You also mentioned in your opening statement that the Pentagon's Public Affairs Office employs a psychological operations officer as the singular point of contact for UAP-related inquiries. Why the heck would they do that? Sir, that's a great question. I would ask the Pentagon. There's a long history here of that individual providing misleading and false information to the public through various news outlets and media outlets in order to discredit this topic. I've personally been victim to it. We have the documentation to substantiate where this information has been absolutely inaccurate, that has been provided time and time again, and it turns out that that individual was also working with former leadership of Aero at the time as well. And we punish them by giving them multi-million dollars more than they ask for every year. Come on, take a walk with me on how these UAPs were just confirmed to be coming from our oceans. Kind of reminds me about that program, what's it called? You know, the one of Advanced Aerospace T Investigation Program. You know, the one that was signed into place by John McCain and Jack Reed in 2018. You know, the one that was telling us about how there was wormholes and extra dimensions of exploration. That literally sat there and told us things of invisibility. Even mentioned about something coming out of the skies that could hit ground. You know, the one that could then spark a fire. But hey, don't take my word for it. Let's go and actually pull up that document so you can see what I'm talking about. So all you need to do is put in AATIP, that's it, and then hit enter. And then you see that pops up. Well, guess what? You're going to go and click on the one that's a PDF. And then when you do, you're going to see this lovely document here. That was signed into place by John McCain and Jack Reed in 2018. That was to go into place for the next 40 years, meaning 2058. Where number 7 here talks about invisibility cloaking, followed by number 8 with transverse wormholes, stargates, and negative energy. Oh, and for a bonus, don't forget about the gravitational wave communication at number 9. And the extra credit one is at number 19, talking about dark energy and manipulation of extra dimension. You know, that does insinuate that they know about extra dimensions. They're just wondering how to manipulate it. Wonder if they have a Curious George with a tell over there. And sorry, classroom, I'm not able to tell you about number 31 and 37, 38. You're going to have to look that up on your own.